Un parc liniștit, o după-amiază obișnuită în Iași. Nimic nu prevestea grozăvia ce urma să întunece Copoul în primăvara anului 2015. Aceasta este povestea Dianei Elena Gugulică, o fată frumoasă și inocentă, care avea doar 16 ani când destinul său a fost frânt fără nicio explicație. Ceea ce face această poveste și mai strigătoare la cer este că, după ce a comis această faptă cumplită, fostul iubit al fetei, Eduard Perju, care avea și el tot 16 ani în acel moment, a fost eliberat cu 7 ani mai devreme de termen. Diana era o adolescentă cu un viitor cât se poate de luminos. Era olimpică la limba și literatura română, iar anul 2015 era primul său an de liceu. Își dorea ca după terminarea liceului să-și continue studiile la o universitate din Londra. Avea vise, prieteni și un iubit, Eduard Perju. Cei doi adolescenți au avut o relație timp de un an. Relația lor era adesea presărată cu reproșuri și certuri, semne clare că diferențele dintre ei deveneau tot mai greu de ignorat. După multe discuții, au ajuns la concluzia că cel mai bine pentru amândoi era să se despartă. Au convenit să păstreze o relație de prietenie, sperând că astfel vor putea depăși mai ușor despărțirea. Deși în aparență părea împăcat cu această decizie, în sufletul său Eduard resimțea altceva. Despărțirea de fată nu i-a adusese liniște, ci o furtună de emoții care creștea cu fiecare zi care trecea. Gelozia pe care o simțise încă din timpul relației, un sentiment pe care încercase să-l ascundă cu greu, începea acum să prindă rădăcini adânci. Cu fiecare ocazie în care Diana părea să-și continue în viața fără el, gelozia sa se transforma încet, dar sigur, într-o obsesie întunecată. Mintea adolescentului devenea din ce în ce mai agitată. Fiecare zâmbet pe care Diana îl împărțea cu altcineva, fiecare postare de pe rețelele sociale, părea o confirmare că ea se îndepărta ireversibil de el. Într-o încercare de a-și găsi un sens în acest haos, Eduard începea să urmărească atent, să caute semne că poate, în adâncul sufletului ei, încă îi simțea lipsa. Dar aceste gânduri, în loc să-l consoleze, îl aruncau tot mai mult într-o spirală periculoasă de dorință și frustrare. Pentru Eduard, despărțirea nu mai era o decizie reciprocă și matură. Devenea un capitol pe care el nu era pregătit să-l accepte. Zilele treceau, iar viața părea să-și urmeze cursul obișnuit, deși între Diana și Eduard relația se încheiase. Totul părea calm, asta până într-o zi, în care Parcul Copou, un loc obișnuit al plimbărilor liniștite și un loc de întâlnire pentru îndrăgostiți, s-a transformat într-o scenă de coșmar. Era 28 februarie 2015, când liniștea parcului a fost spartă de un apel disperat la 112. O tânără care se plimba pe alei a sunat îngrozită să ceară ajutor. În apropierea uneia dintre bănci, observase o persoană prăbușită aflată în agonie. Persoana pe care o găsise avea în jurul gâtului, înfășurat foarte strâns, un colier de plastic autoblocant, cunoscut popular drept șoricel. Acest dispozitiv, folosit frecvent de meseriași, este imposibil de desfăcut fără un obiect ascuțit. Tânăra care a descoperit victima a încercat fără succes să îndepărteze colierul. Pentru că nu a reușit, a solicitat intervenția urgentă a autorităților. La scurt timp după apelul fetei, polițiștii și echipajele medicale au ajuns la fața locului. Din păcate, manevrele de resuscitare s-au dovedit inutile. Era deja prea târziu. Identitatea victimei a rămas inițial un mister, pentru că nu avea asupra sa niciun act de identitate sau telefon mobil. Ancheta a luat o turnură publică, presa fiind chemată să ajute prin publicarea unor detalii despre hainele purtate de fată și despre trăsăturile ei fizice. Seara aceea avea să aducă o confirmare devastatoare. O femeie a sunat la 112 declarând cu voce tremurândă că fiica sa, Diana Elena Gugulică, dispăruse. Bănuiala femeii s-a dovedit a fi reală. Victima găsită în parc era chiar fiica ei. Pentru părinții Dianei, în acea seară, coșmarul oricărui părinte a devenit realitatea lor. Ancheta avea să scoată la iveală ulterior detalii tulburătoare despre zilele care au precedat această tragedie. Diana și Eduard, fostul ei iubit, avuseseră o ceartă aprinsă după ce fata postase pe contul ei de Facebook câteva fotografii în care apărea alături de un alt băiat. Vorbit de gelozie, Eduard ar fi început să o acuze și să-i reproșeze diverse lucruri. În cele din urmă, i-a propus să se întâlnească pentru a discuta, alegând ca loc de întâlnire Parcul Copou,
cunoscut ironic drept Parcul Îndrăgostiților. Această decizie avea să fie însă preludiul unei tragedii. Pe 28 februarie 2015, în jurul orei 15, Diana și Eduard s-au întâlnit, după ce ea întârziase puțin. Acest detaliu aparent banal a fost suficient pentru a amplifica furia băiatului, care era deja tensionat de evenimentele recente. Ceea ce a început ca o conversație normală a degenerat rapid într-o ceartă aprinsă între ei doi, în care reproșurile lui Eduard nu mai conteneau. Într-un moment neașteptat, Eduard a schimbat tactica. Cu o voce mai calmă, dar plină de subînțelesuri, i-a spus Dianei că i-a pregătit un cadou de 1 martie. Diana, probabil dorind să creadă că acesta era un gest de reconciliere, a acceptat să lase garda jos. Eduard i-a cerut să închidă ochii și să-și ridice părul, spunându-i că avea nevoie de câteva momente pentru a pregăti surpriza. Fără să bănuiască ce pericol o pândește, Diana s-a conformat. Și-a ridicat părul. Eduard s-a așezat în spatele ei și, într-o fracțiune de secundă, toată situația s-a schimbat. Din buzunarul hainei sale, a scos colierul autoblocant pe care îl avea la el, pe care îl luase din mașina tatălui său. Cu o mișcare calculată, l-a fixat în jurul gâtului fetei și a început să strângă cu toată forța, lăsând toată furia să preia controlul asupra lui. Diana, prinsă în capcană, a încercat disperată să-și folosească mâinile pentru a slăbi colierul, dar forța lui Eduard era copleșitoare. Într-un ultim efort de a se elibera, Diana și-a agățat mâna de fața băiatului, lăsând 3 zgrieturi adânci pe obrazul acestuia. Lupta s-a încheiat rapid. Trupul Dianei s-a prăbușit inert lângă una dintre băncile parcului, în timp ce respirația grea a lui Eduard părea să fie singurul sunet ce mai răsuna în acel colț izolat. Fără să privească înapoi, Eduard s-a îndepărtat, abandonând nu doar trupul fără viață al fetei, ci și ceea ce mai rămăsese din inocența și libertatea lui. Înainte de a pleca, a scotocit buzunarele Dianei, luându-i telefonul. A șters din memoria acestuia niște informații care poate îl puteau incrimina și în drum spre casă l-a aruncat. Când a fost identificat și adus la interogatoriu, Eduard a negat cu fermitate orice implicare. Declarația lui susținea că, deși stabiliseră să se întâlnească, el ar fi așteptat-o aproape 2 ore în fața parcului pe Diana, dar fata nu a mai apărut. Aparent lipsiți de probe suficiente, anchetatorii au fost nevoiți să lase să plece. Acasă însă, adevărul începea să iasă la lumină. Tatăl lui Eduard, observând comportamentul agitat al băiatului, a încercat să obțină mai multe informații. Spre dimineață, frământat de rămușcări, Eduard i-a mărturisit tatălui său adevărul. Acesta, la rândul său, a contactat autoritățile, spunându-le că fiul său dorește să facă o mărturisire. În fața anchetatorilor, Eduard a detaliat cu o aparentă detașare tot planul său. A explicat că aflase despre o conversație online a Dianei, în care aceasta făcuse niște afirmații care l-au deranjat profund. Vorbit de gelozie și furie, a decis să o pedepsească. A luat din mașina tatălui său un colier de plastic, pe care l-a ascuns în buzunarul hainei sale, pregătindu-se pentru întâlnirea din acea zi. Totul fusese planificat în detaliu. Eduard Perju, băiatul care cu sânge rece a luat viața unei adolescente nevinovate în plină zi, își scrie astăzi povestea din libertate, după ce în 2023 a fost eliberat condiționat. Această decizie controversată ridică numeroase semne de întrebare. Este justiția prea indulgentă sau este reabilitarea adevăratul scop al sistemului penitenciar? Profesorii care l-au avut în grijă pe Eduard își amintesc un copil cu un comportament problematic, marcat de un mediu familial tensionat. Încă din clasa a 5-a, băiatul ar fi intrat în contact cu substanțe interzise. Comportamentul lui devenise din ce în ce mai deranjant pentru comunitatea școlară. Zvonurile despre consumul substanțelor interzise l-au determinat pe Eduard să nu-și mai dorească să frecventeze cursurile. A început să acumuleze absențe, i-a fost căzută nota la portare și, în final, a repetat anul școlar. Era un copil pierdut, cu semnale evidente de risc, dar instituțiile care ar fi trebuit să intervină au rămas din nou fără reacție. Existau o mulțime de semnale că Eduard era un copil cu probleme. Și nici în acest caz nu s-a făcut suficient pentru el, așa cum se întâmplă de obicei în toate cazurile similare în care sunt minori implicați. Vedem în România că pentru acești copii nu se face absolut nimic pentru că nimeni nu este atent la ei. După comiterea crimei, Eduard a fost găsit vinovat și condamnat la 15 ani de închisoare. Tatăl său,
Hotărât să-și apere fiul, a vândut una dintre casele familiei pentru a-i asigura o apărare juridică solidă. În cele din urmă, Edward a fost trimis să-și ispășească pedeapsa la centrul de minori din Tichilești. Ulterior, odată ce a împlinit vârsta legală, a fost mutat într-un centru de detenție pentru adulți. Povestea a luat o turnură tragică la doar 2 ani de la crimă. Ca un făcut, pe 18 martie 2017, tatăl lui Edward, în drum spre penitenciar pentru a-și vizita fiul, a pierdut controlul mașinii. Salvatorii sosiți la fața locului au încercat timp de 45 de minute să-l resusciteze, însă fără succes. În 2020, jurnaliștii l-au vizitat pe Edward în penitenciar. Din spatele gratilor, el a spus că regretă faptele și a mărturisit dorința de a-și schimba viața, declarând că vrea să se călugărească după ce își va termina pedeapsa. În 2023, magistrații au decis ca Edward să fie eliberat condiționat. Procurorii au avut posibilitatea de a contesta hotărârea în termen de 3 zile, dar inexplicabil nu au făcut-o. Așa se face că Edward a părăsit penitenciarul mai devreme decât era prevăzut, amintindu-ne încă o dată că sistemul nostru juridic nu este pregătit nici astăzi să gestioneze astfel de cazuri. Eliberarea unui criminal condamnat pentru o crimă comisă cu premeditare, ziua, în amiaza mare, într-un spațiu public, te face să te întrebi dacă sistemul juridic se va preocupa vreodată de siguranța noastră. Cazul lui Edward readuce în discuție problema intervenției preventive în cazul minorilor cu risc de delicvență. Dacă sistemul educațional și cel social ar fi intervenit mai devreme, ar mai fi ajuns Edward să comită o crimă și ar mai fi pierdut Diana viața pentru nimic? În prezent, după ce a luat viața Dianei, Edward încearcă să-și o reconstruiască pe a lui. Deși reabilitarea este scopul declarat al sistemului penitenciar, este foarte greu de spus dacă un trecut atât de întunecat poate fi cu adevărat lăsat în urmă. Unii cred că singurul loc în care mai poate găsi liniștea este, așa cum a spus el însuși, o mănăstire. Acum vă întreb și pe voi. Este această eliberare condiționată justificată? Cazul Dianei ne aduce aminte cât de fragilă este viața, dar și cât de complicată poate fi perioada adolescenței. La această vârstă, mulți tineri nu-și controlează impulsurile și nu înțeleg pe deplin consecințele faptelor lor, iar uneori iau decizii care schimbă totul. În această tragedie, o familie și-a pierdut fiica, o comunitate și-a pierdut liniștea, iar un tânăr și-a distrus viitorul. Astăzi, pericolele nu mai sunt doar fizice. Mediul online poate fi la fel de periculos, dacă nu chiar mai periculos. Rețelele sociale, presiunile din partea grupurilor de prieteni sau expunerea la conținut nepotrivit pentru copii pot afecta serios starea emoțională a unui adolescent. În această lume plină de distrageri și influențe negative, tinerii au nevoie mai mult ca oricând de sprijin și ghidare. Dacă ești adolescent, te rog să ții minte un singur lucru. Nu ești singur. Oricât de greu ar părea, întotdeauna există cineva care să te asculte, să fie acolo pentru tine. Dacă nu sunt părinții, poate un frate, o soră, un profesor sau un prieten apropiat. Orice problemă are o soluție, dar pentru asta trebuie să vorbești despre ce simți. Înainte să faci ceva impulsiv, respira adânc și gândește-te, chiar merită? Care vor fi consecințele acestor fapte pe care vreau să le fac? Nu lăsa furia sau tristețea să te conducă, pentru că viața ta merită trăită frumos. Și dacă simți că nu mai poți face față presiunii, cere ajutor. Nu e niciodată rușinos să vorbești cu un psiholog sau cu cineva de încredere. Dimpotrivă, asta arată că ți-ți pasă de tine. Și, în mod special, fii atent la ce vezi online. Social media poate părea un loc cool, dar de multe ori ascunde capcane. Urmărește oameni care te inspiră, care te fac să te simți bine și evită orice te face să crezi că nu ești suficient de bun. Dacă ești părintele unui adolescent, știu că nu întotdeauna e ușor să fii alături de copii în această perioadă, dar tocmai de aceea e important să vorbim deschis cu ei. Încearcă să-i asculți, să le înțelegi fricile și frustrările, fără să-i judeci, să fii acolo pentru ei chiar și atunci când pare că nu au nevoie. Fii atent la schimbările din comportamentul lor, dacă devin retrași, dacă par furioși sau pur și simplu nu mai sunt ei înșiși, încearcă să afli ce se întâmplă, pentru că uneori un simplu cum te simți poate să facă o diferență. Și nu uita de pericolele online.
Nu trebuie neapărat să le invadezi intimitatea, dar încearcă să fii puțin la curent cu ce urmărește pe internet, ce postează, cu cine vorbește. Adolescența e o perioadă complicată, dar poate fi și frumoasă dacă reușim să creăm un mediu sigur, plin de iubire și sprijin. Nu putem schimba trecutul, dar putem învăța din greșeli și, mai ales, putem face tot ce ne stă în putere ca tragedii precum cea a Dianei să nu se mai repete. Pe mine m-a întristat profund acest caz și cel mai dureros este să simți cum cu fiecare astfel de poveste pierdem puțin câte puțin din încrederea pe care o mai avem în sistem, în siguranța pe care ar trebui să o simțim ca oameni obișnuiți. E greu să nu te lași cuprins de tristețe și să nu te întrebi ce mesaj transmite această eliberare a lui Edward. Sper doar ca astfel de decizii să nu mai treacă neobservate și să nu mai rănească atât de adânc sentimentul de dreptate al oamenilor, să protejeze memoria victimelor. Mulțumesc că ați fost alături de mine astăzi și aștept părerile voastre în comentarii. Până data viitoare, rămâneți în siguranță!